ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea, Elena Cuisine. Astăzi vom pregăti faimoasele gogoși churros. Ingredientele, după cum știți, le veți găsi în descrierea videoclipului jos. Într-o cratiță aducem la fierbere apa, zahărul, untul, sarea, zahăr vanilat, amestecăm până când zahărul și untul se dizolvă complet. După ce amestecul a dat în clocot, reducem focul la minim. Adăugăm făina toată, deodată. Amestecăm. Amestecăm constant până când aluatul se va desprinde de marginile cratiței și de baza acesteia. Dragii mei, așa trebuie să arate aluatul. Vedeți că el s-a format într-o bilă. S-a desprins foarte ușor de pe pereții cratiței. Închidem focul. Transfer aluatul într-un bol. Dragii mei, înainte de a adăuga ouăle, lăsați aluatul să se răcească pentru aproximativ 5 minute. Astfel vom evita ca ouăle să fie gătite în aluat. Adăugăm ouăle, unul câte unul în aluat, amestecând bine după fiecare adăugare. Adăugăm și cel de-al doilea ou. Transferăm compoziția într-un poș. Într-o cratiță punem uleiul la încins. După 20-30 de secunde va fi foarte ușor să îndepărtați hârtia. Prăjiți-le pe ambele părți aproximativ 2 minute. Așezați-le pe un grătar cu prosoape absorbante. Pentru a elimina surplusul de ulei. Pentru sosul de ciocolată am să folosesc 100 de ml de frișcă lichidă.
pe care am să o pun la încălzit. Aducem frișca la punctul de fierbere. Aici am 100 de grame de ciocolată neagră, peste care voi turna frișca fierbinte și o voi lăsa așa aproximativ 2 minute. Amestecăm în ciocolată. Dragii mei, sperăm să vă placă această rețetă. Cu speranța că și dumneavoastră o veți încerca. Vă mulțumim că sunteți alături de noi, iar până la următoarea rețetă să ne auzim cu bine. La revedere!